Salut lume, aici Cosme. După cum vedeți, am refăcut din nou mapa, pentru că căcam aș pe el, nu mai mi-a dat, din greșeală, am tăiat, am făcut așa, cu frunzele, și mă enervează, și nu mai mi-a dat niciun copacel. Și aia e enervant rău de tot, știți ce? Și după cum vedeți, mi-am schimbat și textura. Asta mai mișto. Dacă vreți, vă las un link în descriere. Sau dacă nu, nu vă las. Așa. Trebuie să mărim și noi pe aici, nu? Mărim frumos pe aici. Așa. 1, 2, 3, 4. Acesta să fie un episod mai scurt, pentru că peste câteva minute trebuie să plec și eu la școală și știți voi. Așa. Așteptăm să cadă. Până atunci, noi vedem ce sunt cu semnele astea aici. Uite. Challenge list can be found in the forum. Așa. Asta avem nevoie de el. Bonus. Build a bridge fireplace inside your house. Așa. Tac. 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 Așa. Tac și o lopat. Dacă vreți să știți cum se numește textura, se numește DokuCraft The Saga Continue sau de asta. Așa, am luat asta de aici, asta vrem aici, și asta aici. Unde? Uite cum se ia. Bonus, build a scarecrow with a jack-o'-lantern head. Unde? Unde e jack-o'-lantern? Ia ce frumos arată caracateța. Unde e jack-o'-lantern? Unde? Da. Oh, să vedem dacă a picat un pămișor. Uite un pămișor. Punem și noi aici lângă apă. Mai căzut vreun pămișor? Nu, n-a mai căzut ceva. Hai să mergem să ne facem o căsuță. Dar ce e asta, frate? De ce e pus asta aici? Un X. Ce caută un X pe o insulă? Se pare că nu e nimic acolo. Trebuie să facem niște scări sau ceva pe aici. Da, trebuie să sar pe aici. Sau nu. Sau ba da. Deci, asta punem aici. Ce schimb frumos, e de la texture. 1, 2, 3, 4. Asta o să-l punem aici. Nu ăsta. Ăsta, așa. Deci ne facem niște bețe. Și acum ne facem un târnacop din lemn. Să le facem o scară. Dar nu acum. Cărbune, ce bun sunt. Ups. Căcat. Acum să ne facem un ăsta din... Așa. Am mai picat un... a crescut copacelul. Mamă, dar mare ai mai crescut, fă. Să vedem.
Mare mi-a crescut fân. Ia să ne facem... Aici fac o masă de craftat separată. Bă, dar unde sunt? De aici. Așa. Eu sunt în apă. Deci. Punem masa de craftare aici. Facem 4 bețe. Nu de asta. Un toparaș. Și o lopățică. Toporașul punem aici, lopățica aici. Toporaș. Așa. Și mă nervează, băi. Mă, dar mai e mult lemn. Așa. Acum trebuie să mă duc în sus. Dar mare mai ești, mă. Așa. Cât de lemn am adunat. Uite, un copacel. Așa, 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 așa. Punem o mică pauză. Gata, am revenit. Așa. Lemnul ăla. Mai alt undeva lemn? Se face noapte. Trebuie să-mi fac repede adăpostul. Uite acolo, lemn. Așa, acolo. Uite aici. Uite aici, copacel. Trebuie să-l tai pe ăla de acolo de sus. Gata. O să vin mai târziu după voi, copicilor. Ia să închidem noi asta. Așa. Ta-ta-ta. Și ta-ta-ta. Ta-ta-ta. Și ta-ta-ta. Am făcut asta. Facem niște bețe pentru scări. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ah, e bine. E bine. E bine, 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 bine. Ei. Bine, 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 bine. Așa. Așa. Pac și pac. Mai sap una în jos. Stai, bă, că acolo era cărbune. Ah, shit. Doar atâta? E bun. 8 torțe. Așa. E bine, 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 bine de tot. Pelas. Așa. E bine.
Bă, dacă eu cum fac pat dacă n-am oi? Nu, acum serios, cum fac pat dacă n-am oi? E survival, da. Ce mai e survival? Așa, una aici. Acelea. Așa. Copăcei. De ce nu pică copăcei? De ce? Ce s-a întâmplat? Unde mai e? Apă în jurul meu, toată lumea e apă. Pardon. Jurul meu. Acolo e, asta e inselița mea. Așa. Prima mică gata, am revenit din nou. Sau iar, sau în fine. Cine e voi? Înțeleg eu de ce nu te-ai spărcit, fi. Mai era lemn aici. Mai era lemn. Mai era. Bă, da, o sabie, nu m-am gândit și eu să fac. Acum fac teren plat. Să fie frumos. Așa, 1, 2, 3, Dar nu se spawnează. Da, bă. Am uitat, era pe peaceful. Era cam plictisitor dacă e. Așa. Ne băgăm aici la... în peștera noastră. Așa. Tac, tac. Am dat de gravel. Asta o să mai decorez pe aici. Sper să nu mai inunde ceva. Sper și eu. Așa. Sperăm. Așa, nu mai iau gravel, n-are rost. O stupăm și noi pe aici. Pac și pac. Nu aici, fă. Așa. Aici. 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 Trebuie să pun niște torțe. Până aici. Aici fac un tunel. Să dureze ceva. Revin imediat după ce am făcut. Gata lume, am revenit și am găsit o mină sau o peșteră sau ce-o fi aia. Și mi s-a dus și târnăcopul. De fapt 2 târnăcoape. La cât am să fac. Mai trebuie, uite, am găsit cărbune. Pac și pac. Deci lume, cam atât a fost și pentru episodul 2 din Survival Island. Așa. Vă aștept la următorul episod din Survival Island. Ciao!